Dragi prieteni, vin către voi cu o oportunitate extraordinară. Dumnezeu ne dă harul ca și vara aceasta să mergem într-o călătorie misionară în Turcia și să ajutăm în zona unde a fost cea mai afectată de cutremurul care s-a întâmplat acum 2 ani. Vom merge și vom ajuta la construirea unor căsuțe din lemn care vor binecuvânta multe familii care au rămas fără locuințe. Vom merge de asemenea în comunități de familii care trăiesc în corturi și vom ajuta distribuind alimente, haine și tot ceea ce au nevoie. De asemenea, vrem să mergem și să încurajăm biserica locală care slujește de 2 ani de zile. Te invit să te implici și tu, să te alături acestei lucrări extraordinare. Roagă-te, vino cu noi și dăruiește. Orice mică donație financiară va avea un impact extraordinar în Împărăția lui Dumnezeu. Dumnezeu să te binecuvinteze.